Vă prezint o casă situată în Cerogârla, undeva la aproximativ 145 de metri pătrați utili. Haideți să vedeți despre ce este vorba. Aici este intrarea. Intrarea în casă este un hall unde se poate organiza pe partea aceasta un dressing, un pantofar, chiar mult spațiu de depozitare și mai rămâne suficient loc din partea asta până aici, undeva la 1,5 m, cât să și intri fără niciun fel de problemă. În stânga, aici, avem living-ul. Living cu geamuri mari pentru o lumină naturală cât mai bună, șemineu funcțional. Acesta este living-ul. Avem baia de serviciu situată aici. Aici bucătăria. Geam mare. Haideți să urcăm și la etaj. La etaj, în stânga, imediat avem baia. Baia de la etaj, baie mare. Geam. Un dormitor. Al doilea dormitor. Dormitorul mai mare. Cu dressing. Dressing destul de mare pe toată suprafața aceasta și are undeva la 1 metru, 1 metru și 10 adâncime. Are și ieșiri pe balcon. Și al treilea dormitor. De asemenea și acesta poate fi făcut cu dressing pe partea aceea și a scăpat de toate șifonierele din casă. Casa are posibilitatea să se organizeze și vă arăt imediat, are placă turnată și este din cărămidă. Aici se poate face o scară retractabilă și iar spațiu de depozitare. Este înaltă. Înaltă, că se poate sta în picioare pe coamă. Vom coborî să vă arăt și terasa. Terasa acoperită și curtea acestei case. Din living se iese în terasă. Terasa fiind acoperită, dacă se dorește, se poate face un foișor închis pentru tot sezonul rece. Și aceasta este curtea. Și mai avem și în partea aceea încă aproximativ 345 de metri pătrați total. Dar bonus la această casă, bonus se poate spune, că e tot a dumneavoastră, imediat am să vă prezint, o a doua anexă ce poate fi recompartimentată și folosită după bunul dumneavoastră plac. Aici este camera centralei și aici este încă o baie de serviciu. Are și trifazic, dacă vă trebuie. Aici este a doua anexă cu a doua centrală. Aici poate fi o bucătărioară mică. Aici este un dormitor. Și aici a fost un living. Care, de asemenea, are ieșire în partea aceasta unde sunt toate materialele depozitate. O terasă închisă, micuță.
care este tot aici în fața casei și are de asemenea și ușă acolo. Dacă se dorește, nu știu, se poate transforma într-o, să zic, garsonieră de închiriat sau un spațiul pentru, nu știu, pentru bonă, pentru femeia care are grijă de copiii dumneavoastră. Pentru orice. Este făcută ca și parte din casă, izolată, are totul separat, centrală, baie, bucătărie. Adică este o a doua casă, să-i spunem. Sau poate fi transformată înapoi în garaj sau în orice. Cam aceasta a fost casa. Pentru mai multe informații, vă rog frumos să sunați, vă aștept la vizionare.